Infotrafic, radioul care se aude în stațiile de autobuz din Cluj-Napoca, propune instituțiilor publice cu rol în asigurarea securității cetățenilor din orașul Cluj-Napoca sistemul SAFE, semnale, alarmă, fenomene extreme. Proiectul SAFE este un sistem eficient de alertă prin mesaje audio a populației în cazul unor urgențe, fenomene meteo extreme sau calamități naturale. Sistemul este propus pentru utilizare instituțiilor publice din Cluj-Napoca, ISU, MEAI, ANM, Primăria Cluj-Napoca și poate fi accesat gratuit începând cu luna mai. Instituțiile partenere au acces direct în aplicația integrată în sistemul Infotrafic, radioul de pe strada ta, iar în cazul unor urgențe sau fenomene naturale extreme, acestea pot selecta pentru difuzare imediată mesaje audio de avertizare pentru cetățeni. Mesajele audio preînregistrate vor fi difuzate cu frecvența selectată, de exemplu la fiecare 10, 15, 30 sau 60 de minute, cu un număr de 1, 2, 3 sau 4 repetări. La apăsarea butonului de Trimite mesaj se va întrerupe automat programul normal Infotrafic, mesajul fiind difuzat instant, informând cetățenii din stațiile de autobuz și de pe stradă despre avertizarea sau fenomenul extrem care urmează a se produce, alături de sfaturile utile oferite de instituțiile abilitate pentru ca oamenii să știe cum să acționeze în situațiile specifice. Atenție! Administrația Națională de Meteorologie a emis o atenționare cod roșu de vreme severă. Întrerupeți orice activități în aer liber și evitați adăpostirea sau trecerea prin apropierea copacilor, stâlpilor, panourilor publicitare, precum și a imobilelor aflate în construcție. Proiectul SAFE mi se pare o inițiativă foarte bună, pentru că în viața de zi cu zi suntem prinși în ale noastre și toată lumea trebuie să fie informată. Eu consider că, într-adevăr, aceste mijloace de informație sunt foarte necesare pentru noi.